Bună, dragii mei! Azi am revenit cu un nou videoclip. Cum să faceți slime pufos. Pentru început aveți nevoie de glicerină boraxată. Imediat. Aveți nevoie de aracet. Aveți nevoie de cremă de ras, spumă, pardon, de ras și să începem. Pentru început și tempere, eu o să folosesc albastru sau tolerant alimentar. Pentru început punem aracetul în un recipient și ceva să amestecați. Scuzați-mă, dar e murdară pentru că am mai făcut ceva mai devreme și de-aia. Așa, pentru început punem aracet cât vrem în bol. E de ajuns. O să amestec puțin, că așa, ca să... Acum o să pun spumă. Scuzați-mi pentru gălăgia pe care o am. Dar spumă, dar n-am ce face. Bine, și mestecăm bine, bine. Deja se ia, dar nu pot lua mână pentru că se ia. Gata. Acum o să pun temperon. E de ajuns. Și mestec. Deja se ia, dar nu am cum să o las așa pentru că bine, bine. Și voi pune așa și punem glicerina boraxată în 4 picături. Și mestecăm. Deja s-a luat. Dați. Mestecăm bine, bine. Mestecăm bine, bine și am terminat. Ia uitați. Chiar să dați cu puțin ulei ca să nu se mai lipească. Sper să vedeți și voi și ia uitați cât de pufoasă e, doar că se lipește și dau puțin ulei. La revedere! Dați un like, mulțumesc și să abonați la canalul. Vă pup! Pa!